Salut! Bine v-am găsit la un nou episod de Pescuit la Crap Baits. Mă aflu pe lacul Cetariu, la o partidă de 96 de ore. După cum vedeți, și aici o să am parte de ploaie. Acum să sperăm că o să am un răspuns mai bun din partea crapilor. Începutul este destul de promițător, am avut deja o prezentare și am reușit să prind un crap de 13 kg. Să vedem ce ne rezervă restul partidei. Vreme frumoasă și pe Cetariu. Plouă de câteva ore. Să vedem, așteptăm peștii. Salut! Trecut 24 de ore de la partida de la Cetariu. A plouat aproape jumătate de zi. Peștii nu prea au răspuns nici aici la vremea ploioasă. Spre dimineață Istvan a avut câteva prezentări cu 2 sau 3 crapi puși pe saltea. Eu am avut și eu două prezentări, dar n-am reușit să-i duc pe saltea. Acum să vedem mai departe. Până acum am abordat partida cu momitoare, dar cred că o să renunț din după masa asta la tehnica asta, că nu prea mi-a dat rezultate și nu-i stilul meu de pescuit, mai ales aici pe Cetariu. Să sperăm că vremea se va îmbunătăți, măcar să se oprească ploaia și să înceapă crapii să mănânce. Oricum, din câte am observat, crapii sunt mai activi spre dimineață, între orele 4 și 7, 8 dimineața și după masa mai târziu, după ora 5-6 până în 8-9. Acum să vedem ce ne rezervă restul zilei. Vă țin la curent. Salut! Au trecut 48 de ore de la începutul partidei de pe Cetariu. Practic, suntem la jumatea partidei. Peștii, în continuare, sunt destul de mofturoși. Nu prea mai avut prezentări. Și partenerul meu de la această partidă, Istvan, a reușit să prindă un amur. Am avut și eu tot un amur care s-a descățat la mincioc. Se pare că amurii sunt ceva mai activi, dar nici aceștia nu prea poți să zici că avem parte de o partidă cu amuri mulți. Măcar ploaia
Astăzi ne-a dat pace, nu prea a mai plouat, dar situația pe baltă este cam la fel ca și la noi, nu prea s-a mai prins. Aici colo, pe câte un stand, câte un pește. Acum, iar a trebuit să schimb abordarea. Ultima variantă, cum ar fi, am trecut pe bag-uri să văd, poate, cu asta o să am succes mai mare. Acum o să vedem ce ne mai rezervă restul partidei. Salut! O să vă prezint tehnica mea de făcut bag-uri. Folosesc de data asta niște pungi de 60, un pic mai mărișoare, că nu trebuie să lansez la distanțe foarte mari. Pun un pic de material pe fund. Așez montura. Foarte important este să poziționăm plumbul pe mijlocul pungii. Și odată ce am acoperit plumbul cu material mai puțin grunzuros, cu pelete mici și spărtură și un pic de praf, atunci deasupra o să pun pelete de astea mai mărișoare de 4 și de 6. Compactez bine, iar un lucru foarte important la bag-uri, dacă vrem să atingem distanțe mai mari, compactarea. Pentru sigilat folosesc metoda răsucirii pe tijă, mi se pare mai rapid și mai simplu. Mai avem de lipit colțurile și marginile și bag-ul gata. Așa arată un bag compactat.
Salut! A treia zi a partidei de pe Cetariu, ultima zi plină, cum ar veni. Vă spuneam ieri că am schimbat iară strategia și am trecut pe baguri la un pescuit de intercepție. Spre bucuria mea pot să zic că strategia a dat roade. Am reușit după masa asta să pun pe saltea o oglindă frumoasă de 19 kg, aproape de limita de 20 de kg. Am mai rămas o seară și o noapte din partidă. Să sperăm că o să mai am ceva prezentări la baguri. Salut! Am ajuns la finalul partidei de pe Cetariu. Aseară am mai reușit să pun pe saltea încă un crab, da, de data asta ceva mai micuț, de 10 kg. Spre dimineață am mai avut o prezentare, dar până am ieșit nu a mai fost nimeni în capătul celălalt al firului. Toată noaptea a plouat. Acum, măcar spre finalul partidei, măcar s-a oprit ploaia. Ce să zic, ca și concluzii, încă o partidă cu multă ploaie, pești puțini, dar o companie plăcută și să sperăm că în episodul următor o să vă pot oferi mai multe capturi. Nu uitați, dacă vă place conținutul, să vă abonați la canalul de YouTube pentru a primi notificări despre următoarele partide. Fir întins!